Dr. Elena Radu își șterse fruntea udă de transpirație, în timp ce lumina lanternei îi tremura în mână. Tunelurile de sub piramida din Saqqara păreau să se întindă la nesfârșit în întunericul de mormânt, iar aerul era atât de gros încât aproape că îl puteai mesteca. Echipa sa arheologică lucra de 3 săptămâni pentru a dezlega misterul unei camere secrete descoperite prin georadar. Dar de fiecare dată când intrau în tuneluri, simțeau că ceva nu era în regulă. Muncitorii locali refuzaseră să mai lucreze după prima săptămână. Spuneau că visau coșmaruri în care șerpi uriași ieșeau din zidurile de piatră și îi înghițeau întregi. Unul dintre ei, un bătrân pe nume Mahmud, îi spusese Elenei că locul acesta era blestemat încă din vremurile faraonilor. "Doamna doctor," îi spusese el cu ochii înspăimântați, "bunicul bunicului meu îmi povestea că aici a fost înmormântat ceva care nu trebuie să se trezească niciodată. Ceva care va aduce sfârșitul lumii." Elena râsese atunci, dar acum, în întunericul opresiv al tunelului, cuvintele bătrânului îi reveneau în minte cu o forță neliniștitoare. "Profesoara, ar trebui să vedeți asta," șopti Ahmed. Studentul ei egiptean, cu vocea tremurândă de emoție și frică, Elena se întoarse și văzu că Ahmed stătea în fața unei pereți acoperit cu hieroglife. Dar nu erau hieroglife obișnuite. Acestea păreau să se miște în lumina tremurătoare a lanternelor, ca și cum ar fi fost sculptate în piatră vie. Mai îngrozitor era faptul că părea că se mișcau cu scop, formând noi combinații de simboluri în timp ce ea se uita la ele. "Ciudat," murmură Elena, apropiindu-se. "Aceste simboluri nu le-am mai văzut niciodată și tehnica de sculptare este imposibilă pentru vechii Egiptei." În centrul compoziției se afla imaginea unui șarpe uriaș, cu ochii de obsidian, care păreau să privească direct în sufletul privitorului. Corpul său se înfășura în spirale infinite, care se extindeau peste tot peretele, iar din gura lui deschisă ieșeau simboluri care reprezentau întunericul, haosul și sfârșitul timpului. Cel mai tulburător aspect era că șarpele părea să respire. Solzii săi se mișcau subtil în sus și în jos, ca și cum ar fi fost viu. "Este Apofiș," șopti Ahmed, făcându-și semnul crucii cu mâna tremurândă. "Bunicul meu îmi povestea despre el. Șarpele care mănâncă soarele, dușmanul zeului Ra, cel care aduce haosul etern." Elena râse nervos, dar râsul îi sună forțat chiar și în urechile ei. "Ahmed, tu știi că acestea sunt doar mituri. Apofiș era simbolul haosului în mitologia egipteană, inamicul zeului soare Ra. Nimic mai mult decât povești pentru a-i speria pe copii." Dar în timp ce spunea aceste cuvinte, hieroglifele păreau să pulseze cu o lumină slabă, roșiatică, ca și cum ar fi fost iluminate din interior de o forță malefică. Elena își frecă ochii, gândind că este doar oboseala după săptămânile petrecute în tunelurile întunecate. "Să fotografiem totul," spuse ea, încercând să-și păstreze calmul profesional. "Mâine vom aduce echipamentul de scanare 3D. Vreau să documentez fiecare detaliu." În timp ce făceau fotografiile, Elena observă că temperatura din cameră scăzuse brusc. Respirația lor deveni vizibilă în aer, iar pereții păreau să transpire o substanță oleoasă și neagră, care mira a putregai și moarte. "Profesoara," șopti Ahmed, "nu vi se pare că hieroglifele ne urmăresc?" Elena se uită din nou la perete și inima îi sări o bătaie. Ochii șarpelui din hieroglife erau acum îndreptați direct spre ei, iar gura părea să fi crescut în mărime. Era imposibil, dar nu putea nega ceea ce vedea. "Plecăm acum," spuse ea, apucând echipamentul fotografic. Dar în timp ce se pregăteau să iasă, un sunet slab ca un șuierat se auzi din pereții înconjurători. Nu era vântul, era ceva mult mai amenințător, ceva care părea să vină din adâncurile pământului însuși. În acea noapte, în hotelul din Cairo, Elena nu putea să doarmă. De fiecare dată când închidea ochii, vedea șarpele din hieroglife. Ochii lui, de obsidian, o urmăreau în vise.
iar un șuierat slab îi pătrundea în minte ca un vierme care îi mânca gândurile. În visele ei, șarpele ieșea din perete și se târa prin cameră, lăsând în urma lui o dâră de sânge și oase sfărâmate. La ora 3 dimineața, telefonul ei sună cu un sunet ascuțit care o trezi din coșmarul în care se zbătea. Era Ahmed, dar vocea lui suna diferit, mai înaltă, mai speriată. "Profesoara," spuse el cuvintele aproape neinteligibile din cauza fricii, "trebuie să vii imediat la săpătură. S-a întâmplat ceva îngrozitor." Elena ajunse la șantier înainte de răsăritul soarelui, după ce conduseseră prin Cairoul pustiu ca o nebună. Ahmed o aștepta la intrarea în tunel, palid ca un mort și tremurând în ciuda căldurii din deșert. "Ce s-a întâmplat?" întrebă ea, observând că în jurul ochilor lui Ahmed erau cercuri întunecate, ca și cum nu dormise de zile. "Peretele s-a schimbat," răspunse el, indicând spre tunel cu un deget care tremura violent. "Dar nu doar peretele, întregul tunel pare viu." Elena îl urmă în întunericul rece al tunelului, dar de data aceasta atmosfera era complet diferită. Aerul era mai gros, mai greu și avea un miros metalic de sânge și putregai. Pereții păreau să pulseze ca inima unui animal uriaș, iar din fisurile dintre pietre se scurgea o substanță neagră și vâscoasă. Când ajunseră la camera cu hieroglifele, Elena rămase fără cuvinte, iar stomacul îi se întoarse pe dos. Peretele nu mai arăta la fel. Șarpele din centrul compoziției avea acum ochii deschiși complet, strălucind cu o lumină roșie și malefică. Gura lui era mult mai larg deschisă, dezvăluind rânduri de colți ascuțiți ca briciurile. Cel mai îngrozitor era că în jurul acestuia noile hieroglife formau un text care părea să fie scris cu sânge proaspăt. "Nu poate fi," șopti Elena, apropiindu-se cu pași șovăielnici. "Piatra nu se schimbă singură. Este imposibil din punct de vedere științific." Ahmed traduse cu vocea tremurândă: "Cel care tulbură somnul marelui șarpe va fi primul care va hrăni întunericul. Când soarele va fi înghițit, morții se vor ridica să slujească stăpânul haosului." În timp ce Ahmed vorbea, hieroglifele începură să strălucească mai tare, iar temperatura din cameră scăzu brusc cu multe grade. Respirația lor deveni o ceață albă în aerul înghețat. "Plecăm acum," spuse Elena, apucându-l pe Ahmed de braț cu o forță disperată. Dar când se întoarseră să plece, descoperirăm că tunelul prin care veniseră se închisese. În locul său era doar perete solid de piatră, ca și cum nu ar fi existat niciodată o ieșire. Cum este posibil?" bâlbâi Ahmed, alergând la perete și lovindu-l cu pumnii până când aceștia începură să sângereze. Din întunericul din spatele lor veni un șuierat din ce în ce mai puternic, un sunet care părea să provină din adâncurile iadului însuși. Elena își întoarse lanterna și văzu că hieroglifele de pe perete străluceau acum cu o lumină roșie orbitoare, iar ochii șarpelui se mișcau, urmărindu-i cu o inteligență malefică și străveche. Apoi din piatră începu să iasă ceva. Primul lucru pe care îl văzură fu un cap de șarpe uriaș, cu solzii negri și strălucitori ca obsidianul. Ochii erau două găuri adânci care păreau să absoarbă nu doar lumina lanternelor, ci și sufletele celor care îi priveau. Din gura lui se scurgea o salivă acidă care făcea pietrea să fumege și să se topească. "Apofiș," șopti Ahmed, căzând în genunchi și acoperindu-și fața cu mâinile. "Zeul șarpe, devoratorul lumii." Șarpele ieși complet din perete ca printr-un portal către o altă dimensiune, corpul său uriaș, umplând camera și extinzându-se în tuneluri pe care Elena nici nu le văzuse până acum. Lungimea lui părea infinită, dispărând în întunericul din spatele peretelui de piatră ca o râu de carne și solzi, care se mișca cu o grație hipnotizantă și terifiantă. Elena încercă să strige, dar nu îi ieși niciun sunet. Șarpele o privi cu ochii săi fără fund și ea simți cum mintea îi era invadată de vise de coșmar.
Văzu orașe arzând în flăcări verzi, soarele fiind înghițit de o gură uriașă, oameni care fugeau în panică în timp ce șerpi uriași ieșeau din fisurile pământului și îi devorau vii. Văzu oceane care se transformau în sânge și munți care se prăbușeau sub greutatea unei întunecări absolute. Tu m-ai trezit, spuse o voce care părea să vină din adâncurile pământului, din centrul însuși al infernului. Cuvintele nu se auzeau cu urechile, ci pătrundeau direct în minte ca niște viermi care se înfigeau în creier. După milenii de somn forțat, după atâtea ere de închisoare în întunericul dintre stele, m-ai chemat din nou în lumea celor vii. Elena reuși să-și găsească vocea, dar sunetul care ieși din gâtul ei era ca scârțâitul unei ușuri ruginite. Ce vrei de la noi?" Șarpele râse, un sunet ca de pietre care se zdrobesc, ca de oase care se sfărâmau sub o presiune enormă. Vreau să-mi iau răzbunarea asupra lui Ra și a copiilor săi. Vreau să înghit din nou soarele și să aduc întunericul etern asupra acestei lumi patetic de mici ființe. Vreau să transform totul în haos, așa cum era înainte de început, așa cum va fi după sfârșit. Șarpele uriaș se apropie de Elena. Respirația lui ca un vânt cald și putred, care mirosea a milioane de cadavre în putrefacție. Din gura lui ieșeau miasme care o făceau să se simtă amețită, iar viziunea îi deveni neclară, ca și cum ar fi privit prin apă murdară. Dar mai întâi, continua vocea care îi făcea creierii să vibreze dureros, voi avea nevoie de servitori în lumea de sus. Voi avea nevoie de ochi și mâini care să lucreze pentru mine în lumina soarelui, pe care nu o pot suporta încă. Tu vei fi primul dintre aceștia, femeia care mi-a deschis calea. Elena, simți cum ceva rece și vâscos îi pătrunde în minte, ca și cum șerpi mici s-ar fi strecurat prin urechile ei și ar fi început să-i mănânce gândurile. Era ca și cum gheața ar fi înlocuit sângele din venele ei, iar în același timp o căldură arsitoare îi cuprinsese sufletul. Viziunea îi deveni neclară, iar când se limpezi din nou, lumea părea complet diferită. Culorile erau mai palide, mai bolnăvicioase, iar umbrele erau mai adânci și păreau să se mișce de la sine. Cel mai îngrozitor era că putea vedea lucruri care nu existaseră înainte, forme întunecate care se târau prin colțurile camerei, ochi care străluceau în întuneric și peste tot șerpi mici care se mișcau prin aer ca și cum ar fi notat prin apă. Ahmed țipa în fundalul conștiinței ei, dar sunetul părea să vină de foarte departe, ca și cum ar fi strigat dintr-o altă lume. Ea îl văzu cum se zbătea pe podea, clătinându-se violent, în timp ce spuma îi ieșea pe gură. Mergi, îi ordona vocea lui Apofiș, pătruzând în mintea ei ca o șoaptă venită din mormânt. Și pregătește calea pentru întoarcerea mea completă. Găsește pe cei care pot citi vechile scrieri. Găsește pe cei care știu să deschidă porțile dintre lumi. Găsește pe cei al căror sânge poate hrăni ritualurile de trezire. Elena, simți cum picioarele o duc spre ieșirea din cameră, dar nu ea își controla mișcările. Era ca o păpușă într-un spectacol de marionete macabru, iar altcineva îi trăgea sforile. În spatele ei, Ahmed continuă să țipe până când țipetele se transformară în gargărituri îngrozitoare, apoi în tăcere. Când Elena se întoarse să se uite, văzu că Ahmed zăcea pe podea, dar nu era mort. Era ceva mult mai rău. Corpul său se zbătea în continuare, dar ochii îi erau albi și din gură îi ieșeau șuierături slabe, ca și cum ar fi încercat să vorbească într-o limbă de șerpi. Elena ieși din tunel în lumina dimineții, dar soarele îi părea acum prea strălucitor, dureros, ca o lamă înfipt în ochi. Ochii îi lăcrimau și simțea nevoia disperată să se ascundă în umbră, să se îngroape în întuneric ca un animal bolnav. În mașina cu care se întorcea la Cairo, se uită în oglinda retrovizoare și țipă. Reflecția ei nu mai era umană, ochii îi străluceau cu o lumină roșiatică, iar din colțurile gurii îi creșteau doi colți mici, ascuțiți. Și mai îngrozitor, în jurul gâtului ei se mișca ceva.
o umbră în formă de șarpe care părea să fie o parte din ea însăși. În următoarele zile, Elena se întoarse la Cairo, dar nu mai era aceeași persoană. Colegii ei observară schimbarea imediat, paloarea mortală a pielii, ochii care păreau să ardă cu o lumină interioară malefică și felul în care evită complet lumina directă a soarelui, preferând să lucreze noaptea ca un vampir. Dar cea mai îngrozitoare schimbare era comportamentul ei. Elena, care fusese întotdeauna caldă și prietenoasă, devenise rece și calculată. Vorbea în monosilabe și îi studia pe oameni ca și cum ar fi fost animale de laborator, nu ființe umane. Dr. Farid Hassan, colegul ei de catedră, o întreabă într-o zi despre Ahmed. "Unde este studentul tău?" îi spuse cu preocupare. "Nu l-am văzut de o săptămână. Părinții lui sunt îngrijorați." Elena îl privi cu ochii ei strălucitori și zâmbi, dar zâmbetul nu îi ajunse la ochi. "Ahmed a avut un accident în tuneluri. A fost transformat." "Transformat? Ce vrei să spui? Vrei să-l vezi?" întrebă Elena cu o voce ciudat de melodioasă. Farid anui, confuz, și Elena îl duse în subsolul universității, unde avea un birou secundar pentru cercetări speciale. Când deschise ușa, Farid țipă de groază. În colțul camerei, Ahmed stătea ghemuit ca un animal. Corpul său era acoperit de solzi mici și verzi, iar ochii îi erau complet albi. Din gura lui ieșea o limbă bifurcată, care se mișca constant, gustând aerul. Când îi văzu, emise un șuierat slab și se târâ spre ei pe burtă. "Ce i-ai făcut?" țipă Farid, încercând să fugă, dar Elena îl apucă de braț cu o forță supraomenească. "I-am arătat adevărul. I-am arătat cum va arăta lumea când stăpânul meu va domni din nou." Din umbrele camerei ieșiră alte șerpi, mici la început, apoi din ce în ce mai mari. Se îndreptară spre Farid cu mișcări fluide și hipnotice. "Nu," țipă el. "Te rog, Elena, sunt prietenul tău." "Nu mai sunt Elena," spuse ea cu vocea monotonă. "Sunt slujitoarea lui Apofiș și tu vei fi al doilea." Șerpii se năpustiră asupra lui Farid. În câteva minute, țipetele lui se transformară în gargărituri, apoi în șuierături slabe. Când totul se termine, pe podea stătea o altă creatură hibridă, pe jumătate om, pe jumătate șarpe. Elena a început să caute prin bibliotecile universității texte antice despre Apofiș. Găsi referințe la ritualuri de invocare, la porți către lumea de jos, la moduri de a aduce întunericul asupra pământului. Dar cel mai important, găsi o listă cu 13 locuri sacre din întreaga lume, unde voalul dintre dimensiuni era suficient de subțire pentru ca Apofiș să poată pătrunde complet în lumea fizică. Într-o noapte, în timp ce lucra singură în birou, simți prezența familiară din spatele ei. Fără să se întoarcă, știa că șarpele era acolo, în umbra din colțul camerei, ochii lui de obsidian urmărindu-i fiecare mișcare. "Ai găsit ceea ce căutam?" întrebă vocea care îi făcea pielea să se înfioreze. "Da," răspunse Elena cu o voce care nu mai era a ei, ci ceva mult mai vechi și mai rău. "Există 13 locuri în lume unde poți ieși complet în lumea fizică. Locuri unde vechii preoți au construit temple pentru a te venera în secret." "Foarte bine. Și ce mai trebuie pentru a deschide aceste porți?" Elena deschise un volum antic pe birou, paginile acestuia fiind scrise cu sânge uscat. Sângele a 13 cărturari sacrificați în timpul unei eclipse solare totale. Următoarea eclipsă va fi peste 2 săptămâni și va fi vizibilă din toate cele 13 locuri simultan, un eveniment astronomic care se întâmplă doar o dată la 1000 de ani. "Perfect," râse vocea. "Destinul însuși conspirează pentru întoarcerea mea. Atunci să începem lucrul de îndată." Elena închise cartea și ieși din birou. În mintea ei, lista cu numele celor 13 cărturari se formase deja. Profesori, egiptologi, specialiști în scrieri antice din toată lumea, toți aveau să moară pentru a deschide calea către întoarcerea completă a lui Apofiș în lumea fizică.
Prima victimă fu dr. Hassan Mahmud, un specialist în hieroglife din Alexandria și unul dintre cei mai respectați egiptologi din Egipt. Elena îl găsi lucrând târziu într-o noapte în muzeul local, încercând să traducă o inscripție misterioasă descoperită recent. Când bărbatul o văzu intrând în sală după orele de vizitare, zâmbi prietenos. Elena, ce surpriză plăcută! La ce datorez această vizită târzie? Cuvintele ei se întrerupseră brusc când văzu ochii ei. Nu mai erau ochii unei femei, ci ai unui prădător însetat de sânge. Străluceau cu o lumină roșiatică în întunericul sălii, iar în jurul pupilelor se vedeau cercuri concentrice, ca la șerpi. "Mă pare rău, Hassan," spuse Elena cu vocea monotonă, lipsită de orice emoție umană. "Dar trebuie să mori. Sângele tău este necesar pentru un ritual mult mai important decât orice traducere." Din umbra din spatele ei ieși un șarpe de mărimea unui piton cu solzii negri ca noaptea și ochii roșii ca rubinele. Solzii îi străluceau în lumina slabă, iar din gura lui se scurgea o substanță acidă care făcea marmora podelei să fumege. Hassan încercă să fugă, dar șarpele fu mult mai rapid. Se înfășură în jurul corpului bărbatului cu o forță care îi zdrobi coastele într-o secundă. Hassan încercă să țipe, dar nu mai avea aer în plămâni. Ochii îi ieșeau din cap, iar limba îi ieșea pe gură, în timp ce șarpele îl strângea din ce în ce mai tare. Dar moartea nu veni rapid. Șarpele îl ținea în viață cât mai mult posibil, hrănindu-se cu teroarea și agonia victimei. Hassan simțea cum oasele îi erau zdrobite unul câte unul, cum organele interne îi erau strivite lent, dar conștiința îi rămânea clară pentru a simți fiecare secundă de suferință. Când în sfârșit murise, Elena adună sângele într-un recipient special gravat cu simboluri antice. Corpul lui Hassan fu lăsat să se descompună rapid sub acțiunea unor substanțe pe care Elena le scuipa asupra sa. Într-o oră nu mai rămase decât o grămadă de oase albe și hainele ponosite. A doua victimă fu dr. Sarah Thompson din Londra, o specialistă în texte magice egiptene. Elena o urmări timp de o săptămână, învățând rutina ei, găsind momentul perfect pentru atac. Sarah trăia singură într-o casă victoriană în cartierul Kensington, cu o grădină mare și înflorită. În noaptea atacului, Elena pătrunde în casă ca o umbră, mișcându-se fără să producă niciun sunet. O găsi pe Sarah în studiul ei, citind la lumina unei lămpi vechi. Când femeia o văzu, se sperie la început, apoi se relaxă. "Scuzați-mă, dar cum ați intrat în casa mea?" întrebă Sarah, ridicându-se din fotoliu. Elena nu răspunse. În schimb, ridică mâna și din degetele ei ieșiră șerpii mici, groși cât creionul, cu ochii strălucitori. Sarah țipă și încercă să fugă, dar șerpii se mișcau prin aer ca și cum ar fi zburat. Primul șarpe o mușcă în gât. Veninul nu o omorâ imediat, ci o paraliză, făcând-o să cadă pe podea în timp ce rămânea perfect conștientă. Ceilalți șerpi o atacară în grup, fiecare mușcătură injectând mai mult venin, care o făcea să simtă o durere îngrozitoare, ca și cum corpul ei ar fi fost ars din interior cu acid. Sarah țipă până când corzile vocale îi se rupseră, dar șerpii nu se opreau. Continuară să o muste timp de ore, hrănindu-se cu suferința ei, până când, în sfârșit, inima îi cedă din cauza durerii. Elena adună sângele și plecă, lăsând corpul să fie găsit a doua zi de către îngrijitoarea cazei. Poliția londoneză fu complet descurcurată. Nu existau urme de intrare forțată, nu existau probe fizice și cauza morții păru să fi fost o criză cardiacă, deși fața victimei era înghețată într-o expresie de groază absolută. Câte una victimele cădeau în toată lumea. Profesor Giovanni Rossi din Roma, găsit în biroul său de la universitate cu trupul complet deformat, ca și cum oasele i-ar fi fost topite din interior.
Dr. Klaus Weber din Berlin, dispărut fără urmă din casa sa securizată, cu doar o baltă de sânge negru pe podea și simboluri stranii arse în pereți. Autoritățile din diferite țări încercau să găsească o legătură între morți, dar nu existau indicii. Elena se mișca ca o umbră prin lume, folosind puteri pe care apofișii le dăduse pentru a călători instantaneu prin dimensiunea întunericului, iar șerpii ei urmăreau victimele fără să lase urme fizice. Cu o săptămână înainte de eclipsă, Elena avea 11 dintre cele 13 jertfe necesare. Mai avea nevoie de încă 2, dar victimele rămase erau mai bine protejate, avertizate de colegii lor despre pericolul care plana asupra specialiștilor în egiptologie. Dr. Thomas Wright, un egiptolog american care studiase descoperirile de la Saqqara, se ascundea într-o cabană izolată în munții din Colorado. Cu el era Dr. Yuki Tanaka din Tokyo, o expertă în ritualuri antice care decriptese semnificația simbolurilor pe care Elena le folosea. Wright știa că Elena îi vâna. Primise avertismente de la colegii din Europa înainte ca aceștia să fie uciși. Cei 2 cărturari lucraseră împreună pentru a găsi o modalitate de a opri ritualul, studiind texte antice și pregătind apărări magice. În noaptea în care Elena îi găsi, ei erau pregătiți. Cabana era înconjurată de cercuri de sare binecuvântată, iar pereții erau acoperiți cu simboluri de protecție din diferite tradiții religioase, cruci creștine, stele de David, simboluri budiste și, cel mai important, hieroglife egiptene care invocau protecția zeului Ra. Când Elena se apropie de cabană, simți o durere îngrozitoare. Simbolurile de protecție o ardeau ca acidul, iar pasul îi se îngreună ca și cum ar fi mers prin namol gros. "Știu cine ești," strigă Wright dinăuntru, "și știu ce faci." Elena se opri la granița cercului de sare, incapabilă să treacă mai departe. "Cum?" țipă ea, vocea ei devenind un șuierat îngrozitor. Wright deschise ușa, ținând în mână o amuletă de aur străveche. "Amuleta lui Ra. M-a protejat de influența ta până acum, dar știu că nu mă poate apăra pentru totdeauna." Din săculeța de la cureu, Wright scoase o piatră gravată cu hieroglife care străluceau cu o lumină aurie blândă. "Piatra sigiliului," șopti Elena, recunoscând obiectul. "Unde ai găsit-o?" "A fost ascunsă în aceeași cameră în care l-ai trezit pe Apofiș. Ahmed a reușit să o ia înainte să..." "Ahmed este mort," spuse Elena cu răutate. "L-am transformat într-o creatură care mă slujește." "Nu," răspunse Wright calm. "Ahmed a scăpat după transformare, a luptat împotriva corupției și a reușit să-și păstreze suficient din umanitate pentru a-mi trimite piatra și avertismentul. Este ascuns în deșert, luptând în fiecare zi împotriva blestemului tău." Wright ridică piatra deasupra capului. Hieroglifele de pe ea începură să strălucească din ce în ce mai tare, iar lumina lor aurie se întinse ca o undă în toate direcțiile. Elena țipă de durere și se prăbuși pe genunchi, simțind cum puterea lui Apofiș din ea se zbătea ca un animal prins în capcană. "Aceasta este piatra lui Ra," strigă Wright, vocea lui răsunând cu autoritate divină. "Cu ea, vechii preoți l-au înlănțuit pe Apofiș pentru prima dată. Cu ea îl vor înlănțui din nou." Din corpul Elenei începu să iasă fum închis la culoare, iar ochii ei treceau de la roșu, malefic, la maro natural, apoi înapoi la roșu, într-o luptă desperată între forțele binelui și răului. "Nu înțelegi," gâfâi Elena, luptându-se să vorbească prin durere. "Dacă mă omoți, nu vei opri nimic. Apofiș are alți slujitori acum, toți aceia pe care i-am transformat. Ahmed nu este singurul care a supraviețuit." Wright păli. "Ce vrei să spui? Farid, profesorul de la Cairo, Maria Santos din Barcelona, David Chen din Singapore, toți au fost transformați înainte să-i ucid pe cei aleși pentru ritual. Sunt acum răspândiți prin lume, făcând pregătirile finale. Chiar dacă mă omoți, ritualul va continua."
Dr. Tanaka ieși din cabană, ținând un text antic în mâini. Thomas, am găsit ceva. Ritualul nu are nevoie doar de 13 jertfe. Are nevoie de un diriginte care să canaleze energia. Fără Elena, fără mine, Apofiș va folosi pe altcineva. O întrerupse Elena cu un râs amar. Poate chiar pe unul dintre voi. Odată ce piatra își va pierde puterea. Și ea își pierde puterea, știați? Lumina se estompează. Într-adevăr, strălucirea hieroglifelor de pe piatră scădea vizibil, iar Elena reușea să se ridice în picioare din nou. Atunci care este soluția? Întrebă Wright disperat. Elena zâmbi cu tristețe. Pentru prima dată, pe fața ei se vedea ceva din vechea ei umanitate. Există o singură modalitate. Trebuie să merg înapoi la sursă, la camera din Saqqara. Piatra trebuie pusă la locul ei original pentru a repara sigiliul. De ce ne-ai spune asta? Întrebă Tanaka cu suspiciune. Pentru că încă mai lupt, răspunse Elena, lăcrimile curgându-i pe obraj. O parte din mine este încă umană, încă vrea să facă ce e bine, dar nu știu cât timp îmi va mai dura lupta interioară. În următoarele 3 zile, cei 3 călătoriră împreună spre Egipt, un egiptolog american, o expertă japoneză și vampira pe jumătate umană care luptă cu propria ei natură coruptă. Wright și Tanaka își păstrau amuleta și piatra aproape în permanență pentru a împiedica Elena să cedeze complet controlul lui Apofiș. Când ajunseră la Saqqara, găsiră șantierul păzit de forțe militare egiptene. Wright folosi conexiunile sale pentru a obține acces, spunând că au descoperit o modalitate de a închide anomalia care cauzase dispariția mai multor arheologi. Tunelul era acum complet schimbat. Pereții pulsau cu o lumină roșiatică, iar aerul era atât de gros, încât aproape că se putea tăia cu cuțitul. Din fisurile dintre pietre se scurgea în permanență substanța neagră și vâscoasă, iar la fiecare pas se auzeau șuierături slabe venind din adâncimile pământului. Este mult mai rău decât înainte, șopti Elena, părmând să lupte cu fiecare pas împotriva unei forțe invizibile care o trăgea înapoi. Prezența lui Apofiș este acum mult mai puternică aici. Când ajunseră la camera cu hieroglifele, rămaseră îngrozați. Peretele nu mai exista. În locul său se deschidea o porțiune care părea să ducă într-o dimensiune complet diferită. Prin această deschidere se vedea un peisaj de coșmar. Munți de oase care se ridicau către un cer roșu sângeriu, râuri de lavă care curgeau printre ruine de orașe străvechi și peste tot șerpi uriași care se târau prin această lume moartă. În centrul portalului, parțial ieșit în lumea fizică, era Apofiș însuși. Corpul său era atât de mare încât nu se putea vedea sfârșitul lui. Capul avea mărimea unei case, cu ochi mari cât ferestrele care ardeau cu o lumină roșie orbitoare. Din gura lui se scurgea un râu de acidul care făcea piatra să fumege și să se topească. Prea târziu, rânji șarpele, vocea lui făcând pereții să tremure. Portalul este aproape complet deschis. În câteva ore, la miezul eclipsei, voi fi liber să iau din nou acest pământ. Wright ridică piatra sigiliului, dar lumina ei era acum foarte slabă în fața puterii copleșitoare a lui Apofiș. Piatra ta nu mai are putere aici, omule mic, râse șarpele. Acasă, în domeniul meu, sunt zeul supremo. Numai în lumea voastră eram slăbit. Elena se apropie de portal, luptându-se împotriva instinctului de a fugi. Există încă o modalitate. Cineva trebuie să intre în lumea ta și să plaseze piatra la inima puterii tale, să o folosească nu pentru a te împinge înapoi, ci pentru a opri complet portalul. Dar aceea ar însemna, început Tanaka, moartea pentru cel care o face, termină Elena. Da, dar este singura modalitate. Wright păși înainte, eu voi merge. Este responsabilitatea mea ca arheolog. Am participat la cercetările care au dus la această situație. Nu, spuse Elena hotărâtă. Trebuie să fiu eu. Sunt singura care poate rezista suficient de
mult în lumea lui pentru a ajunge la destinație. Corupția din mine mă protejează parțial împotriva mediului de acolo. Elena, început Tanaka, nu avem timp pentru dezbatere, o întrerupse Elena. Uitați-vă la cer. Deasupra lor, soarele începuse să fie înghițit de umbra lunii. Eclipsa totală de soare începuse, iar cu fiecare minut care trecea, portalul se lărgea. Elena luă piatra din mâinile lui Wright. În momentul în care o atinse, hieroglifele de pe ea se aprinseră din nou cu o lumină puternică, reacționând la amestecul unic de putere divină și întuneric din corpul ei. Spuneți-mi adevărul, îi rugă ea. Aveți vreo modalitate să mă aduceți înapoi după ce pun piatra la locul ei? Wright și Tanaka se uitară unul la altul, apoi scutură din cap. Atunci să știți că fac asta din propria voință, spuse Elena cu vocea clară. Pentru toate răutățile pe care le-am făcut sub controlul lui Apofiș, aceasta este penitența mea. Apofiș încercă să o oprească când ea păși în portal. Nu, tu ești slujitoarea mea. Dar Elena nu mai era complet sub controlul său. Partea ei umană, întărită de hotărârea de a-și sacrifica viața pentru binele tuturor, găsise puterea să reziste. Lumea din cealaltă parte a portalului era și mai îngrozitoare de aproape. Aerul ars îi ardea plămânii, iar gravitația era ciudată, făcând-o să se miște ca în vis. Pretutindeni în jurul ei, demoni în formă de șarpe țipau și încercau să o oprească, dar piatra din mâinile ei îi ținea la distanță. În centrul acestei lumi de coșmar se ridica un piramid negru, înalt cât un munte. La vârful lui era o cameră care pulsă cu o lumină roșie, inima puterii lui Apofiș. Elena se căptru spre piramidă, luptându-se împotriva vânturilor care urlau ca sufletele celor morți. La fiecare pas, puterea lui Apofiș încerca să o tragă înapoi, să o facă să-și piardă hotărârea. Urcușul piramidii fu cea mai grea călătorie din viața Elenei. Fiecare treaptă era gardată de demoni care încercau să o oprească, iar la fiecare nivel puterea întunericului devenea mai copleșitoare. În momentele când era gata să cedeze, își aducea aminte de Ahmed, de colegii ei pe care îi ucisese, de toate victime nevinovate ale planului lui Apofiș. Când ajunse în camera de la vârf, găsi sursa puterii. Un cristal negru, uriaș, în care erau prinse sufletele tuturor celor pe care Apofiș îi devorează de-a lungul mileniilor. În cristal se vedeau fețele a milioane de victime, toate țipând în tăcere, toate rugându-se pentru eliberare. Elena ridică piatra sigiliului deasupra capului. Hieroglifele de pe ea străluceau acum cu o intensitate orbitoare, iar în cameră începu să se audă un cântec divin. Vocea însuși a zeului Ra, care venea să-și recapete puterea asupra domeniului usurpat de forțele întunericului. Nu! Țipă vocea lui Apofiș, răsunând din toate părțile. Vei distruge ambele lumi. Fără portarul dintre dimensiuni, totul se va prăbuși. Știu, răspunse Elena calm, lăcrimile curgându-i pe obraj, dar este singura modalitate să te oprim. Cu ultima ei putere, Elena înfipse piatra în cristalul negru. Impactul fu ca o explozie de lumină pură care se extinse în toate direcțiile. Cristalul se sparge în mii de bucăți, eliberând sufletele închise în el, iar toată lumea întunecată începu să se destrame. În tunelul din Sakara, Wright și Tanaka văzură cum portalul se micșora rapid. Apofiș țipa de furie și durere în timp ce era tras înapoi în dimensiunea sa închisă, corpul său uriaș dispărând bucată cu bucată. Aceasta nu este sfârșitul, strigă el în timp ce capul său era ultimul lucru care dispăru prin portal. Mă voi întoarce! Întunericul este etern! Poate, spuse o voce feminină din portal, înainte ca acesta să se închidă complet. Dar și lumina este eternă, iar de fiecare dată când te vei întoarce, vor exista oameni gata să te oprească. Portalul se închise cu un sunet ca de tunet, iar peretele cu hieroglife se restaură la forma sa originală.
Simbolurile nu se mai mișcau, iar ochii șarpelui din centru erau din nou doar sculptură în piatră neagră. La 6 luni după evenimente, Wright și Tanaka publicară un raport oficial care descria descoperirile de la Saqqara ca pe un exemplu fascinant de artă egipteană antică, fără să menționeze partea supranaturală a experienței lor. Tunelurile fuseseră sigilate permanent, iar zona fusese declarată prea instabilă pentru cercetări ulterioare. Ahmed fu găsit în deșert de către o patrulă beduină, parțial transformat încă, dar viu și cu mintea clară. Cu timpul, transformările fizice s-au estompat aproape complet, deși a păstrat ochi mai măriți decât normal și o sensibilitate specială la prezența energiilor negative. El deveni un nou tip de gardian, cineva care patrulează zonele din jurul siturilor arheologice antice, urmărind semnele unei posibile întoarceri a forțelor întunericului. Într-o seară, în timp ce Wright lucra în biroul său din Colorado, primi un pachet fără adresă de expeditor. În el era o fotografie făcută în deșertul egiptean. În imagine se vedea Ahmed zâmbind în lumina soarelui, iar lângă el, ca o umbră transparentă, se putea distinge silueta Elenei, nu coruptă și malefică, ci în forma ei umană, originală, în pace, în sfârșit. Pe spatele fotografiei, cu o caligrafie pe care Wright o recunoscu ca fiind a Elenei, scria un singur mesaj: echilibrul a fost restaurat. Lumina înving întunericul. Dar rămâneți vigilenți, pentru că întunericul nu uită niciodată, iar soarele trebuie apărat în fiecare zi. Wright zâmbi trist și puse fotografia într-un cadru pe birou. Știa că Elena își găsise pacea, dar știa de asemenea că misiunea ei continuă prin cei care au rămas în urmă. Undeva în adâncurile dintre dimensiuni, Apophis așteptat. Dar acum știa că și protectorii lumii așteptau, gata să-l oprească ori de câte ori va încerca să se întoarcă. Și astfel, războiul etern dintre lumină și întuneric continuă, purtăți de generații noi de eroi care vor lua asupra lor responsabilitatea de a proteja lumea împotriva forțelor care se ascund în umbra istoriei.